Anul acesta, păpădia a înflorit împreună cu perele, cu mărul. Din acest motiv o să fie un polen crud de la păpădie și pomii fructiferi. Acestea sunt ultimele zile în care mai pot colecta polen de păpădie. Estimez 2-3 zile până când o să mai fie în stare de floare. Polenul crud de la pomii fructiferi și păpădie conține o cantitate mare de proteine, aminoacizi, vitamine, în special cele din grupul de vitamine B. Aceste substanțe nutritive ajută în special la menținerea sănătății ficatului și a funcțiilor metabolice în parametri optimi. Am și plecat spre locația unde am stupii unde colectez polen, deoarece urmează niște nori nu prea frumușei și aș vrea să pot colecta polenul înainte să începe ploaia. Gânduri bune! Tot m-a prins ploaia până la urmă, dar sunt bucuros că am reușit să colectez tot polenul de la păpădie și pomii fructiferi pentru astăzi.